Hei prieteni, bun venit pe canalul Grupul Păpușilor. Am de făcut doar 3 anunțuri. Primul anunț este că am făcut 2 canale, cred că unii le știți, The Gamer Girl și Jowish Bianca. Sper să vă abonați și voi care nu le știți. Al doilea anunț este că am făcut la fiecare cât un program la canale. Sâmbătă fac pentru Jowish Bianca, duminica fac pentru The Gamer Girl, iar luni, marți, miercuri, joi, vineri fac pentru Grupul Păpușilor. Dar uneori pot să fac și luni, marți, miercuri, joi și vineri astea. Adică cum ar veni, fac canalul meu vineri și poate mai fac din când în când canalul celălalt, că poate mă plictisesc și na. Și ultimul anunț este că voi face The Miss Fashion Doll 2016 doar când o să avem 70 de abonați sau dacă strângem măcar 6-7 ăștia participanți, scuzați-mă. Și scuzați-mă pentru că v-am bâlbâit, dar că da, nu știu de ce. Și da, sper să mă scrieți cât mai mult și să vă abonați la canalele mele, Jowish Bianca, și la acesta Grupul Păpușilor și la The Gamer Girl. Ok, ne vedem în alte episoade, ceau!